Acum se înregistrează. Bun. Dacă săptămânile trecute am vorbit despre două produse aplicate în culturi temporare, acum vom vorbi despre o primă cultură perenă, vorbim de pomi fructiferi. Produsul pentru pomi fructiferi, așa cum știți deja, 85% din compoziție e similar cu celelalte produse, dar asta nu înseamnă că cei 25% nu fac o diferență clară între un produs și altul. Nu știu dacă știați, dar, de exemplu, pe Terra, ADN-ul tuturor ființelor vii, în proporție de 60%, e identic. Baza ADN-ului, în proporție de 60%, e identică. Doar 40% face diferența între om, animal, între animale și plante, între copaci și flori și așa mai departe. Astfel că ideea că 85% din compoziția produselor noastre e identică nu înseamnă că sunt identice. Au diferențieri și au particularități fiecare dintre ele. Produsul pentru pomi are câteva particularități pe care vrem să le evidențiem prin discuția de astăzi. În primul și în primul rând, un pom are nevoie de un sistem de rădăcini foarte bine dezvoltat, dar nu ne referim aici la pivot, la partea de rădăcină care susține structura mecanică a pomului, ca să nu fie dezrădăcinat, să nu fie smuls la un vânt sau, știu eu, din cauza intemperiilor. Mai degrabă vorbim despre dezvoltarea sistemului radicular a acelor perișori fini absorbanți care apar pe zona de rădăcini, perișori responsabili cu absorpția de apă și nutrienți. În momentul în care perișorii ăștia absorbanți sunt foarte numeroși, bine dezvoltați și sănătoși, ei au capacitatea de a absorbi mare parte din necesarul zilnic al unui copac, al unui pom. E adevărat că de obicei aici vorbim despre sisteme foarte complexe de hrănire. Dacă vorbim despre o livadă, după 5-6 ani de zile, în livada respectivă, atât de mult se întrepătrund rădăcinile, încât la un moment dat copacii se hrănesc unii pe alții. Cei care sunt mai slăbuți sunt hrăniți de cei care sunt mai viguroși, cei care sunt mai bine înfipți, care au rădăcinile mai bine dezvoltate. De obicei, transferurile astea se realizează prin intermediul unor microorganisme care pot face transferul de fluide pe sub pământ. E o industrie întreagă, un univers întreg acolo în zona rădăcinilor, într-o pădure sau într-o livadă unde pomii au o anumită densitate. Pe noi ne interesează aici culturile comerciale, culturile în care avem plante perene, pom fructiferi, de exemplu, fie sub formă de arbuș, fie sub formă de tufe, că de exemplu alunii sunt sub formă de tufă. Indiferent despre care vorbim de o densitate destul de mare de plante pe hectar, lucru care evident e realizat pentru a obține un câștig, un profit financiar. Într-o astfel de cultură, noi avem nevoie întotdeauna să avem o rețea de rădăcini foarte bine pusă la punct pentru ca planta să beneficieze de toate resursele pe care le are la îndemână. Vorbim aici de ploaie, vorbim aici de tot ce înseamnă nutriția pe care noi o facem plantelor, hrănirea pe care noi o ducem spre plantă. De obicei, o schemă de plantare și o schemă de fertilizare sunt corelate în funcție de producțiile pe care le estimăm. Dacă vrei să faci o producție corectă, la un anumit număr de pomi, trebuie întotdeauna să corelezi cantitatea de hrană cu cantitatea de roade pe care vrei să le obții. Atunci, noi recomandăm produsul nostru lichid să fie aplicat în 5 fenofaze speciale ale pomilor pentru a stimula plantele exact atunci când realmente au nevoie de resurse suplimentare. Tratamentul nostru lichid merge foarte bine în corelație cu un tratament solid,
cu un produs de fertilizare organică pe bază de gunoiuri de graj sau de macerate, de compostări, pentru că 2-3 kg dintr-un astfel de produs per pom pot asigura tot necesarul de nutriție al pomului pentru un an, pentru un ciclu vegetal. Ca să te asiguri că 2 kg de nutrienți organici sunt suficienți, trebuie să te asiguri că descompui toată cantitatea asta de 2-3 kg de nutrienți organici, o descompui și o disponibilizezi către rădăcini. Motiv pentru care noi, fermierilor care au livezi, le recomandăm să facă povestea asta, să hrănească, să nutrească, adică să creeze nutriție în jurul pomului pe un cerc cu o rază măcar 2/3 din coroana copacului. Asta pentru că sistemul de rădăcini se întinde foarte mult și pe orizontală, nu doar pe verticală, și sistemul de hrănire se află relativ la suprafața solului, raportat la adâncimea rădăcinii de susținere mecanică a pomului. Rădăcina care merge, pivotul care merge în adâncime, ăla nu cred că va putea să facă hrănire. Hrănirea e responsabilă, cum ziceam mai devreme, de către perișorii absorbanți care sunt în zona rădăcinilor imediat la o adâncime mică în sol. Da, Cristi, vrei să zici ceva? Da, nu, scuze, care merg către vârfuri. Vreau să completez. Da, da. Da. Atunci, rădăcinile de hrănire trebuie să fie, să zicem așa, să le dăm de lucru, punând îngrășarea asta organică, dispersând-o cât mai omogen în arealul ăsta, din jurul tulpinii. Nu punem la baza tulpinii, că nu ajută cu nimic, trebuie dispersat cât mai spre vârful rădăcinilor, care vârful rădăcinilor se întinde, să zicem așa, până la extremitatea coroanei. În momentul în care noi facem, adică avem frunze. Da, te rog, Cristi. Da, în principiu, pomii fructiferi sunt cu o rădăcinare pivotantă sau trasantă la suprafață? Depinde de la caz la caz. Există cireși care sunt puși pe șpalețe, ea nu au rădăcină pivotantă, ea nu sunt, nu, așa sunt concepuți genetic să nu consume din seva lor pentru a avea rezistență mecanică. Ea la un vânt, dacă nu sunt puși pe șpaleț și pe sârmă, ea la un vânt se dezrădăcinează. Adică sunt tot trasanți, sunt la Da, suprafață. îs la suprafață, rădăcinile sunt folosite ca să se hrănească pomul, nu ca să fie susținut și Fixat. nici nu are o înălțime ieșită din comun. Astfel de pomi nu cresc la înălțimi foarte mari, îi dezvoltă mult rod. Înseamnă că Așa la sunt, ăștia se așa se pretează. dezvoltă mult rod. Da, Adică la ăștia se pretează. Meri, peri, pruni, ăștia. la oricare se pretează, pentru că pomii fructiferi ei au un consum specific anual, raportat la un an de zile. Infrastructura deja o are făcută, el nu consumă ca să creeze infrastructură. El consumă ca să poată să dezvolte ramurile care fructifică. De exemplu, există, specialiștii știu mai multe în privința asta, există niște tehnici de tăiere a crengilor, a pomilor, de pregătire a lor de întreținere, în așa fel încât să stimulezi creșterea crenguțelor care vor avea rod. În primăvară, când se toaletează copacii, se toaletează în așa fel încât să favorizezi creșterea cât mai multor rădăcini, pardon, cât mai multor crenguțe care vor da rod. Asta e o tehnică pe care o știu specialiștii, cei care întrețin astfel de livezi și care fac lucruri specifice. Dar produsul nostru ajută foarte mult în corelare cu un produs organic de fertilizare, de îngrășare de bază. Pentru că îngrășarea de bază va fi disponibilă relativ urgent, în momentul în care avem și produs lichid. E indicat să folosim chiar și resturi vegetale, de exemplu, toaletăm între copaci, tundem iarba sau vegetația pe care o avem acolo disponibilă, ar fi bine să o îndreptăm spre rădăcini din două motive. Ajungând acolo, în zona tulpinii, în zona rădăcinilor, vom împiedica fenomenul de evaporare a apei din sol și mai mult decât atât, prin dezintegrare, resturile vegetale vor deveni nutriție pentru cultură. Va fi un aport suplimentar de nutriție. Așa că
pomul nu va avea, să zicem, nu va primi mesajul că nu are suficientă hrană, dimpotrivă, pomul va primi mesajul că este hrană destulă și poate să fructifice, poate să înflorească și să fructifice abundent. Nu e nevoie să avorteze o parte din roade, pe principiu nu am destulă mâncare, mai bine mai puține și de calitate decât multe și sărăcăcioase. Da, te rog, Narcis. Vreau doar să fac o completare la ceea ce spui tu. Specialiștii din pomicultură numesc asta mulcire. Deci dacă auziți undeva când vă duceți și faceți o prezentare de produs și auziți termenul de mulcire, să știți că este exact ceea ce v-a spus Mihai acum în câteva cuvinte. Este acea iarbă sau guruie care ei le cosesc și le pun pe lângă pomi pentru două scopuri. Odată, protecție să nu se evapore apa din sol și doi, îngrășare de bază. Deci se asigură îngrășare de bază pentru că resturile vegetale au un conținut de carbon foarte ridicat. Te rog, Mihai. Și carbon și ceilalți nutrienți. Adică acolo rămân toate. Până la urmă, dacă se dezintegrează, și în frunze, de exemplu, în frunze, planta trebuie să investească azot, trebuie să investească bor, fosfor, zinc, magneziu și așa mai departe, calciu. În momentul în care o frunză se dezintegrează, toate resursele pe care planta le-a luat și le-a dus înspre frunză când o conceput frunza, alea rămân și se folosesc din nou pentru noua cultură, pentru nou an. Bun. Cum spuneam, pe noi ne interesează să găsim soluții practice pentru ca fermierul să aibă o economie și să aibă și rezultate. Cele mai grele și cele mai mari încercări pe care le are un fermier, că e vorba de culturi perene, că e vorba de culturi temporare, aceeași încercare o au fiecare cu bolile specifice, e vorba de combaterea bolilor, combaterea dăunătorilor. Pe de o parte boli, pe de altă parte insecte. În momentul în care avem un produs care ne ajută să întărim imunitatea plantelor, imunitatea copacilor, atunci avem o rezistență mai mare la stresurile datorate unui îngheț târziu, rezistență la ploi acide, rezistență la secetă, la grină și așa mai departe. Un copac care are imunitate bună e un copac care reușește să treacă mai ușor peste toate vitregiile vremii. Și ăla va fi un copac ce va avea și roade bune, dar și rezistență mecanică bună. Acum, gândiți-vă la densitatea de tratamente pe care noi le recomandăm. Vorbim de 5 tratamente, începând de la partea de negru. În primul an, în primul an ar trebui să avem 6 astfel de tratamente. O să vă spun imediat de ce 6 și care sunt cele 6. În al doilea an nu vom mai avea 6, în al doilea an vom avea doar 5 și în următorii ani tot câte 5. Știți, tratamentul clasic deja pentru noi, tratamentul preemergent, tratamentul la negru. Tratamentul la negru se aplică nu pe plante, se aplică pe sol. Știți că spuneam 2/3 din coronament, măcar să acoperim. Păi cu un atomizor încercăm să dispersăm microorganismele în jurul trunchiului pe o suprafață cât mai mare. E bine să dăm un pic și pe trunchi, să zicem 10-15 cm de la sol cu atomizorul de jur împrejurul pomului, motivul foarte simplu. Microorganismele pe care noi le avem acolo asigură protecție și împotriva bacteriozelor rădăcinilor. Știți că la copaci se formează niște bacterii dăunătoare care pot coloniza rădăcinile și în loc să le ajute să se hrănească, le îmbolnăvesc. Și apar tot felul de efecte secundare. Ba, probabil niște pete pe scoarță, ba se întâmplă că se formează un set de ciuperci dăunătoare și consumă din seva și din energia copacului și așa mai departe. Despre bacterioze putem discuta cu o altă ocazie, acolo se pot face cercetări, că veți găsi pe net și imagini și tot ce trebuie în legătură cu bacterioze. E un domeniu foarte cercetat de către specialiști. Ei bine, în momentul în care încercăm să folosim tratamentul ăsta la negru, e bine să-l dăm poate chiar în perioada asta, să-l recomandăm în perioada asta. Motivul foarte simplu, microorganismele care trebuie să migreze în sol vor migra în sol. Dacă temperaturile sunt așa de scăzute cum sunt în perioada asta, microorganismele vor fi inactive, vor rămâne la suprafața solului. Dar în momentul în care se va încălzi, când temperatura va crește peste 5 grade cu plus,
microorganismele care trebuie să migreze în sol vor migra instant. Vor penetra solul și vor intra în zona rădăcinilor și se vor duce să-și facă treaba acolo unde au ele treabă. În schimb, ne interesează microorganismele care rămân la suprafața solului și care în ferestrele iernii, când temperaturile cresc peste 5 grade cu plus, e un pic de umiditate, că sunt și precipitații în perioada iernii, ele vor valorifica toată această umiditate, transformând-o în azot, substanță activă. La fel ca și la cereale, la fel ca și la legume, azotul, substanță activă fixat la suprafața solului sub formă de secțiuni de aminoacizi, sunt extrem de benefice pentru culturi. Sunt ușor de absorbit de către plante, sunt ușor de asimilat de către plantă, nu e nevoie de fotosinteză pentru a le putea introduce în circuit, deci, cu alte cuvinte, e un plus mare pentru plante. Asta e primul tratament. Al doilea tratament pe care îl recomandăm cu produsul nostru e la desprimăvărare, atunci când pomii încep să înmugurească. Acum, în funcție de că sunt două tipuri de copaci, de pomi fructiferi, sunt unii care întâi scot flori și apoi scot frunze. Sunt unii care scot întâi frunze și după aia flori. Ei bine, cei care scot întâi flori, pe noi ne interesează la momentul debutului înfloririi, când deja apar primii boboci, primii muguri pe plantă, atunci facem tratamentul. Motivul foarte simplu. Produsul nostru funcționează la etapa asta, funcționează ca și un accelerator, ca un biostimulator de vegetație. Aportul de microelemente din produs vor stimula pomul, vor stimula copacul să producă abundență de flori. Mai mult decât atât, pregătind partea asta și aplicând tratamentul, vă aduceți aminte de atul nostru, oxidul de titan pe care îl avem în produs. Oxidul ăsta de titan viabilizează polenul, astfel că toate florile pe care noi le avem pe pomul respectiv, florile respective vor avea din abundență polen viabil. E adevărat că polenul ăsta trebuie să fie transportat apoi de vânt, de albine și așa mai departe? Da, Cristi. Scuză-mă, te rog, până nu demarăm cu fertilizanții, știu că anii trecuți mi s-a recomandat ca până nu pușcă mugurele să dăm un cupru sau să dau un cupru și la vie și la pomii fructiferi pentru dăunători. E bun sau nu prea se recomandă? Mai bine dăm numai cu fertilizantul nostru. Cupru știu că omoară, parcă știam din prezentări că cupru omoară microorganismele noastre. Dacă folosim tratamentele în mod corect cu produsul nostru, nu avem nevoie nici de uleiurile alea minerale care se dau pe scoarță cu scopul de a proteja pomul în sine și de a crește imunitatea și nici nu e nevoie să folosim cupru. Cupru e un antifungic clasic, un antifungic care efectiv omoară toate bacteriile, să zicem, toți microbii care se formează pe copac în intervalul ăsta din iarnă și în ferestrele din iarnă. Copacul nefiind... Știi cum să vă imaginați? Când frunzele cad jos de pe copac, de pe un pom, în secunda 2 nu mai există... Frunza funcționează ca o pompă. Hai să explicăm un pic fenomenul ăsta, că e foarte important ca să înțelegeți, că dacă înțelegeți fenomenul ăsta, după aia o să înțelegeți și următoarele etape și următoarele tratamente de ce le gândim așa. Frunza funcționează ca o pompă. În primăvară, datorită unor fenomene fizice și a unor legi fizice foarte bine definite, apa urcă prin capilare, prin canalele copacului. Trunchiul unui copac e ca și un mănunchi de tuburi cu un diametru foarte mic. Moleculele de apă au tendința să urce pe marginea paharului. Dacă vă uitați la un pahar cu apă, o să vedeți întotdeauna că, dacă vă uitați chiar la margine, o să vedeți că apa are tendința de a urca pe pahar. În momentul în care în tubul ăla capilar se întâmplă fenomenul ăsta și apa urcă, diametrul fiind foarte mic, moleculele din centru vor fi ridicate, vor fi trase în sus de către moleculele de pe perete. Ele având o conexiune, o legătură chimică, o legătură electrochimică între ele. În momentul în care apa urcă, din nou vor urca pe pereți moleculele de pe marginea tuburilor
și ele vor ridica apa în sus. Efectiv, funcționează ca o pompă. Când apa ajunge în frunză, la suprafața pomului, apa se evaporă, rămân nutrienții, se filtrează în frunză nutrienții și apa se evaporă prin capilarele frunzei și ea se întoarce înapoi în atmosferă. E bine, în momentul în care frunza cade, frunza nu mai funcționează ca o pompă prin evaporare. Prin evaporare ea nu mai trage în sus altă apă. Efectiv, apa e ca și cum se dezamorsează un hidrofor. Apa curge toată înapoi spre rădăcină și eliberează tuburile astea. Când vine înghețul în toamnă, noi nu mai avem lichid în copac. Pentru că pomii sunt expuși, fiind ca o casă goală peste iarnă, acolo sunt expuși atacurilor dăunătorilor care colonizează în fel și chip pomii. În momentul în care noi venim și facem tratamentele de genul ăsta, cupru sau uleiul la mineral, noi practic asigurăm o protecție fizică atât scoarței copacului, cât și crengilor. Dar pe noi ne interesează mai mult decât asta, ne interesează să avem o hrănire corectă și o nutriție corectă a pomului pentru ca el să aibă mineralele de care are nevoie, să și le ia din sol și să le ducă în corp fără să îi le dăm noi. E ca și cum tu ai nevoie de vitamina D și te faci cu o cremă pe mâini cu vitamina D. Nu mai bine e vitamina D procesată cu ajutorul soarelui de către corpul tău? E mai sănătos să o proceseze corpul tău decât să o proceseze, adică să o introduci printr-o cremă care are vitamina D în ea. În sensul ăsta, pe noi ne interesează să facem tratamentele corespunzător etapă de etapă. Să nu ratăm vreo etapă din cele pe care le vom prezenta, cele 5, pentru că pe noi ne interesează foarte mult ca să asigurăm pomilor o imunitate naturală dobândită în urma nutriției corespunzătoare. Cam ăsta e principiul de funcționare al produsului nostru. Cum spuneam, avem etapa asta de nutriție la debut mugure, sau cum zici tu, înainte de a crăpa mugurele. Dacă vorbim de copacii care dau întâi din mugurele astea, dau flori, vorbim despre un tratament benefic care încurajează sau sporește înflorirea abundentă și implicit și în fructificarea abundentă. E bine, datorită faptului că unii copaci, după ce dau partea asta, începe fructificarea, ei reușesc să creeze. Hai că a început să ia razna camera mea. E de la Zoom, nu e de la cameră. Așa se întâmplă mai nou după ultima actualizare. În momentul în care noi facem următorul tratament, îl facem când apar frunzele. Dacă vorbim de flori. Dacă am făcut tratamentul și au fost frunze și urmează apoi florile, e irelevant. Tratamentul 2 și 3 pot fi schimbate între ele în sensul că pe cel pe care îl dăm pe flori, la pomii care dau întâi frunze, va fi tratamentul pentru flori, va fi 3, iar la cel la care avem tratamentul pentru flori primul, tratamentul pentru frunze va fi pe poziția a 3-a. De ce ne interesează tratamentul pe frunze? Ne interesează pe frunze ca să avem protecție antifungică. Vrem să protejăm frunzele de la început împotriva microorganismelor care pot coloniza frunzele și le pot îmbolnăvi. Sunt o grămadă de astfel de fungi care pot da boli și care efectiv complică foarte tare dezvoltarea ulterioară a pomului și implicit a fructelor. Așadar, avem preemergent la negru, avem la înflorire sau la înfrunzire și tratamentul 3 la înfrunzire sau înflorire. Depinde de caz, depinde de pomul la care ne raportăm, la tipul de pom fructifer despre care vorbim. De exemplu, vișinii și cireșii dau întâi flori și după aia frunze. Da, Cristi. Scuze, cum se consideră la înfrunzire? Ai zis la mugure odată, după aia înfrunzire sau înflorire. Adică în momentul în care pușcă, în momentul în care deja frunza îi ca degetul, în momentul în care vedem deja că frunza e... Eu întreb ca neștiutor efectiv. La vișin și la cireș nu-ți apar întâi frunzele, ți apar întâi florile. Da, mă rog. Și după ce au apărut florile, când florile deja sunt polenizate, devin fecunde, începe să
fructifice, dar în paralel cu fructificarea încep să apară frunzele. În momentul în care încep să apară frunzele, noi dăm din nou un tratament care să asigure protecția antifungică. Că e vorba de faptul că au început frunzele să apară prima dată și după aia apar florile, că au apărut florile și după aia apar frunzele, repet, pe noi nu ne interesează asta, că noi dăm tratamentele când apare fiecare etapă. Când apar florile, dăm la flori, dacă apar florile primele. Dar asta am Sau dacă înțeles. apar frunzele, la frunze. Întrebam Ideea- cât de mare trebuie să fie frunzele când se Frunzele considerăm pot că să e fie cât unghia degetului mic. Adică au cam pușcat frunzele în mai tot pomul. În momentul în care frunzele au început să apară, când deja apare verdele în pom, Perfect. deja începem să dăm al treilea tratamentul pentru etapa respectivă. Al De doilea ce? sau al treilea? Da. Vrem să asigurăm protecție antifungică de cum apar frunzele. Dacă frunzele au apărut primele, dăm tratamentul când îți ca unghia mică, când pușcă, cum zici tu, când pușcă frunzele, Da. asigurăm protecție fungică și după aia când vedem că încep să dea flori, de exemplu la măr. La măr îți apar florile după ce apar frunzele. Așa e soiul ăla de pom Construit. fructifer. Așa e construit Am genetic. Am dat pe frunze, după care când debutează butonul floral, când debutează partea de înflorire, atunci venim și dăm tratamentul 3. După ce florile s-au maturizat, imediat încep să cadă petalele și se formează fructul. După ce fructul se formează și avem un fruct așa ca și buricul degetului, asta se întâmplă probabil la 2-3 săptămâni după ce s-au format florile, după 2-3 săptămâni deja putem să dăm al 4-lea tratament la debut fructificare. Iar ultimul tratament tratament în vegetație, îl vom da la împârgare, la momentul când încep să se coacă roadele, fructele. De ce vrem să dăm sau să urmărim aceste fenofaze? Pentru că aceste fenofaze sunt extrem de relevante în dezvoltarea pomului, a copacului și la partea de rodire. Fiecare din aceste fenofaze are un consum mai mare, un consum specific de nutrienți, de microelemente mai mare. Noi, fiind un accelerator de vegetație, vrem să dăm un boost, să dăm o accelerare fiecărei etape de la debutul ei. Ca să scurtăm perioada în care copacul respectiv sau planta respectivă trece prin fenofaza aia, vrem să scurtăm timpul, nu vrem să stea 3 săptămâni cu florile pe ea. Vrem, dacă se poate, într-o săptămână jumate sau, să zicem, în 12 zile, în 12 zile noi deja să încheiem fenofaza de înflorire și de polenizare, de fecundare. Și să debutăm deja, după 2 săptămâni maxim, să debutăm cu fructele. Ca apoi fructele să aibă perioadă mai mare de maturare, pentru că dacă au perioadă mare de maturare fructele, înseamnă că au timp suficient să strângă proteină în ele, să facă dulce, să facă aromă, să facă tot ceea ce trebuie, să fie suculente. Nu știu dacă ai înțeles la ce mă refer, Cristi. Ai înțeles, da? Da, mulțumesc mult. Am vorbit cu tine mai mult pentru că tu ai pus mai multe întrebări și am vrut ca să-ți fie ție și notez, Da. N-am înțeles cât de mare să fie frunza și acum am înțeles-o. Da, Frunza sigur. poate să fie cât unghia de la degetul mic, pentru că pe tine te interesează să asiguri protecție fungică cât mai devreme în fenofază. Dar că să dacă fie totuși frunză în tot copacul, în tot pomul, să se instaleze pe toate. Alo? S-a blocat ceva numai la mine? Nu, cred de la Mihai. Da, ok. Prevenim. Să dăm preventiv. Oare m-am blocat eu? Da, e blocat secunde. Deci tot ce am vorbit n-ați auzit nimic. Da. Ok. Care au fost cuvintele pe care le-ați auzit ultimele? Că e bine să prindem să prindem frunza de la începutul ei. Așa. Pentru că pe noi ne interesează să avem protecție antifungică încă de la faza aia, pentru că dacă nu avem de la faza aia protecție fungică și așteptăm până când, să zicem, diametrul unei frunze să fie de 3 cm, s-ar putea să fie prea târziu să avem atac fungic și să fie degeaba tratamentul.
Adică noi vrem să instalăm microorganismele pe frunze înainte să apuce să colonizeze frunzele respective, nu știu ce fung sau nu știu ce microb, bacterie care să ne îmbolnăvească frunzele. Dar e bine să așteptăm totuși să fie toate frunzulițele pușcate în pom, pentru ca Da. să se instaleze microorganismele pe tot. Da, când țiți așa, pentru că copacul dă drumul la muguri în mod instant, adică nu dă drumul la muguri doar în partea de jos și după aia, după o săptămână, se formează muguri în partea de sus. E vorba de 2-3 Când zile. dă drumul la probabil. mugurirea se face pe toate crengile, adică el dă drumul la muguri peste tot. Să rămână, mulțumesc. Știi? Adică frunzele vor ieși concomitent. Pe parcursul a 2-3 zile, deja frunzele scât unghia de la degetul mic. Și atunci poți să începi să faci ce ai de făcut. Mihai, Te rog. pentru colegii noștri aș vrea să pun o întrebare și cred că e bine să știe și ei. Dacă totul se întâmplă ca, livada, pomii, care sunt tratați, să zic, au un atac masiv, ce recomandare ai în situația în care să presupunem că sau au dat prea devreme sau au dat prea târziu cu produsul tău și să zicem că vedem un foc bacterian sau, nu știu, o altă boală la pomi specifică. Facem un tratament băbesc. Toată lumea are acasă un Domestos. Asta vreau să zic. Luăm 100 de mililitri de Domestos și amestecăm cu 10 litri de apă. Îi omogenizăm bine. 100 de mililitri de Domestos cu 10 litri de apă. E corect, da. Stropim emulsia respectivă pe pom. Nu ne facem griji că Domestos omoară 99% din microbi, din bacterii. E adevărat ce spune acolo. Stropim pomii cu produsul ăsta. Cineva s-ar putea stresa că e chimic și că ajunge în plante. Nicio șansă, că e de fapt un produs extrem de alcalin care dezintegrează tot ce înseamnă microclimat și distruge microclimatul acid favorabil dezvoltării microorganismelor, fie benefice, fie patogene, dar mai mult patogene ne interesează la faza asta. După 3-4 zile, dar putem și mai repede, de fapt, că după ce se uscă la câteva ore. La câteva ore deja se poate face, dar e bine să aștepte 2-3 zile, că dacă cumva vine o ploaie, mai spală din mediul ăla alcalin și frunza rămâne mai curată. După asta trebuie făcut un tratament cu produsul nostru. Suplimentar. Domestosul, va stopa tot ce înseamnă atac fungic și după aia venim și refacem microflora bacteriană benefică din produsul nostru pe frunze. Să știți că asta e cea mai bună informație pe care v-a dat-o Mihai în seara asta legată de un posibil atac, pentru că e destul de frecvent. Și ca recomandare o să vedeți că fermierii, hai să-i numim așa, da, pomicultorii, ridică mingea la fireu și zic, păi bine, domnule, dar ce facem? Că produsul dumitale face minuni, că face protecția antifungică, face bun. Și dacă dumitale stropești chimic, n-a avut niciodată surpriza neplăcută să vezi că de fapt ai avut același atac și cum ai rezolvat problema. La fel cum o explica Mihai mai devreme. Numai că noi am eliminat tot ce înseamnă chimic, aveți varianta asta cu Domestos, pentru că de asta am și pus întrebarea ca voi să știți toți ceilalți când mergeți pe PDR și faceți vânzări și intrați în contact cu pomicultorii și să spuneți, domnule, dacă îți permiți să cheltui pe chimic, de ce nu ți-ai permite totul să dai un tratament suplimentar, adică la ceea ce a spus Mihai ca și recomandare de produs 5 litri. Mai ai nevoie de 1 litru, pentru că trebuie să faci chestia asta dacă vrei să salvezi o livadă sau un pop sau cât cultivi acolo sau cât lucrezi, ca idee. Da. Te rog, Mihai. Mulțumesc. Deci, ca idee, în atacuri fungice, produsul nostru e Vero, e adevărat, vă spun și de ce. Colegul meu, Radu, câțiva dintre voi îl cunoașteți, pe pomii lui din curte, la un moment dat au avut niște pete, nu știa să-mi spună ce, au zis că i s-au pătat frunzele la un pom fructifer, cred că păr, și omul a folosit produsul meu, a dat cu proașca, a stropit frunzele. Și au zis, să știi că nu mi s-au vindecat frunzele, că nici n-aveau cum, nici nu i-am spus vreun moment că produsul nostru îi va vindeca frunzele, dar i s-a oprit atacul fungic. Adică nu a mai evoluat, nu a mai avansat petele. Așa au rămas până au căzut frunzele jos.
dar nu mai avansat, adică nu s-a uscat, nu a avansat atacul fungic. Dacă e atac fungic masiv, cum zice Narcis, adică un atac din ăla de jumate de pom, îl vezi că o ia razna, că se negresc, se necrozează țesuturile frunzelor în mod rapid și așa, atunci vii cu domestos. Dacă reușești să identifici atacul masiv înainte să devină masiv, e suficient să dai cu produsul nostru. Da, Cristi? Frunze pătate am avut și eu, chiar am pus și pe grup anul trecut, când am dat cu fertilizantul de vie, cu ce mi-a mai rămas în butelie și mi-a ajuns numai pe jumătate de păr. Pusesem poze la un moment dat. Jumătatea aia de păr. N-am mai avut pete pe frunze și nici pe pere nu am avut pete și pe cealaltă jumătate, și chiar am fost extrem de surprins. Pe cealaltă jumătate au fost pătate și frunzele și perele au avut niște noduri. Nu, am avut. Deci, practic, tu confirmi ce am spus eu acum, da? Absolut, absolut. Ok. Bine, Leon, trimite link-ul, te așteptăm, că nu mai am timp că e mai puțin de minut, nu mai am timp să zic nimic.